Astăzi o să vă arăt cum să descărcați Counter-Strike 1.8. Pentru prima dată intrați pe Google. Acolo scrieți CS 1.8 download torrent. O să vă apară mai multe site-uri, așa că voi trebuie să dați în descriere Counter-Strike 1.8 ISO-Hunt BitTorrent Links. Dați aici click. Când ne intră în sală, o să vedeți că să vă apară mai multe de astea. Voi trebuie să dați la cea care are 830 de megabits, 41 și e descărcat de 43 de ori. Acela care va apărea prima dată de acolo nu este bun. Acesta este cel bun. Așa, apoi dați mai sus și o să vă apară download.torrent. Dați click și dați pe open. Ca să puteți să-l descărcați, trebuie să aveți programul BitTorrent sau alte torrente. Asta a fost pentru azi. La revedere!